Salutare internet și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am lângă mine LG V40. Da, știu, este un telefon de anul trecut, însă a ajuns cam târziu la noi. Acest telefon încă este unul dintre terminalele GSM pe care le-aș recomanda, persoanelor care sunt iubitoare de multimedia și aici vorbesc de muzică. Mai am LG G7, acesta este telefonul meu pe care l-am ales doar din cauza sau doar datorită jack-ului, pentru că este unul dintre telefoanele care încă are jack și acel procesor de sunet Hi-Fi Quad DAC pe care îl are și LG V40. LG G7 a ieșit în mai 2018, acesta a ieșit în octombrie 2018. Ai putea spune că este cumva o variantă actualizată a lui G7. Sunt câteva diferențe, însă după cum puteți observa au cam aceeași culoare. Dar înainte de a trece la o comparație, hai să mergem să vedem ce găsim în cutie, bineînțeles în afară de telefon. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a ne uita la telefon în detaliu, hai să vedem ce avem în cutie. Modelul acesta pe care eu îl am este Dual SIM și, după cum ați putut observa, este cel albastru. Hai să dăm capacul la o parte să vedem ce găsim înăuntru. Bineînțeles, avem o folie în care a fost telefonul pus înainte să-l desfac, hârtiuță, o cârpă de microfibră pentru a șterge ecranul și, bineînțeles, spatele telefonului, deoarece acestea sunt făcute din sticlă și sunt un magnet de amprente, dar nu așa de mare ca G7-le și vom vedea imediat. Aici mai avem un plic care este plin de hârtiuțe și, bineînțeles, cheița pentru SIM-uri. Încărcătorul, care seamănă exact cu cel de la LG G7, este de 5V 1,8 A sau 9V 1,8 A. Hai să lăsăm deoparte. Mai avem un cablu de transfer date și încărcare USB tip C și, în final, niște căști care de data aceasta nu mai au brandul Bang & Olufsen, ci sunt niște căști normale de LG. De ce? Pentru că am văzut că nu mai există acea siglă B&O Certified la LG V40, însă sunt niște căști foarte calitative, sau cel puțin din punct de vedere audio, se aud foarte bine. Nu neapărat că ar fi ele cele mai bine construite, dar sunt niște căști mai mult decât decente. Și cam atât avem în cutie. Hai să lăsăm cutia la o parte și să ne uităm la telefon. Acum, hai să ne uităm și la telefon. Hai să începem cu spatele. După cum puteți observa, V40 are un finisaj mat satinat, LG G7 are un finisaj de sticlă, este un magnet de amprente, însă pe LG V40 nu se văd amprentele atât de rău. După cum putem observa, avem 3 camere pe LG V40, pe G7 avem doar 2, în schimb poziționarea siglei, poziționarea modelului și, bineînțeles, poziționarea senzorului de amprentă rămân identice. Și ceea ce îmi place foarte mult este că blițul este sub sticlă, așadar nu se zgârie sau nu este acoperit cu plastic ca la alte telefoane. În ceea ce privește camera bump-ul, este destul de mic, să vedem dacă le facem pe amândouă să se vadă în același timp. El există acolo, iar unii s-ar putea să fie deranjați de acest aspect, însă este micuț și pe V40, dar și pe LG G7, iar spatele arată aproximativ la fel, bineînțeles cu diferența celor de mai sus. De asemenea, nu mai avem acest blaster cu infraroșu pentru a face focalizarea cu infraroșu și avem doar 3 camere. Ce îmi place foarte mult este selecția, vom vorbi imediat despre camere, dar până atunci avem o cameră normală, o cameră telefoto și, bineînțeles, o cameră wide. Așadar, avem multe de ales în momentul în care vrem să facem fotografie. Pe partea de construcție, sau mai bine spus pe partea de materiale, avem o ramă de aluminiu cu Gorilla Glass 5 și pe spate și pe față și, bineînțeles, este 810G compatibil. Și dacă vă întrebați ce e asta, este un standard militar. Cei de la LG susțin că acest telefon ar rezista și abuzurilor, adică scăpat pe jos,
sau imersat în apă. De asemenea avem și IP68, deci ploaia și vântul nu vor fi o problemă pentru LG V40. Ca greutate avem 169 de grame și nu este un telefon foarte greu, are câteva grame în plus față de LG G7 care are doar 162 de grame. Așadar, cu siguranță nu o să simți diferența de cele 7 grame. Mergem mai departe către display. Avem un ecran pe OLED de 6,4 inch, puțin mai mare decât cel de pe G7 care avea 6,1 inch. Avem o rezoluție de 3120 de pixeli pe 1440 de pixeli cu o densitate de 537 de pixeli pe inch și un aspect de 19,5 pe 9. De asemenea, este compatibil Dolby Vision și HDR10. Spre deosebire de LG G7, nu mai avem DCI pe 3 100%. Dar, în continuare, este un ecran foarte bun, este foarte contrastant, are o rezoluție 2K+, iar conținutul se vede superb. Poate fi comparat ușor cu Samsung-ul, iar cei care simt această mică diferență între tonurile de culoare au de unde să aleagă. Eu, din păcate, nu am de unde să-mi aleg altă voce. În ceea ce privește telefonul, cum se simte în mână, ei bine, sincer să fiu, îmi place o idee mai mult decât LG G7. De ce? Pentru că nu este atât de alunecos. Finisajul acesta mat de pe spate îl face să aibă o aderență ceva mai bună decât sticla lui G7. De asemenea, este o idee mai lat și în momentul în care ne uităm, hai să intru pe un ecran alb, hai să intrăm în Play Store, așa. După cum puteți observa, bezelul este ceva mai mare pe LG V40 decât pe G7. Însă G7-le are bărbia mai mare, iar în ceea ce privește fruntea și bretonul, e bine, arată aproximativ la fel. Pentru că tot vorbeam de breton, e bine, aici avem două camere și vom vorbi despre ele la capitolul camere, dar până acum, în ceea ce privesc primele impresii despre telefon, e bine, dacă nu ai fi avut un LG G7 să vezi exact care este asemănarea între ele, cu siguranță nu ai fi putut observa nici măcar diferențele. Dar este un telefon foarte frumos, este un telefon care arată superb, aș putea spune, îmi place acest finisaj mat și aș fi vrut să am și modelul pe roșu. De ce? Pentru că acela cred că ar fi arătat ceva mai elegant decât acest albastru sau probabil m-am plictisit eu de culoarea acestui telefon. Este un telefon foarte confortabil atât în poziția portret cât și în poziția landscape când vrei să te joci și bineînțeles totul se continuă foarte ușor și bineînțeles totul este uniform din față spre muchie și spre spatele telefonului. Așadar, construcția este impecabilă din punctul meu de vedere, nu am ce să reproșez. Hai să vorbim și despre porturi. Ceea ce face acest LG V40 să fie unul dintre telefoanele mele preferate în 2019 este mufa jack și vom vorbi despre ea imediat. De ce? Pentru că are o calitate audio ceva mai bună decât restul telefoanelor de pe piață. Acum, în partea de jos, mai avem un microfon care este microfonul principal, mufa de alimentare și transfer date USB tip C și grila difuzoarelor. Și după cum puteți observa, tot aici în partea de jos avem și cele două benzi GSM care sunt prezente și în partea de sus a telefonului. Aici mai avem un microfon secundar și cam atât. În ceea ce privesc butoanele, ei bine, LG nu a schimbat aranjamentul, atât pe V40 cât și pe G7. Butonul de power se află pe partea dreaptă sau pe muchia dreaptă, iar cele două butoane de volum sunt pe partea din stânga, iar aici avem butonul inutil pentru Google Assistant care nu merge remapat. De asemenea, și sertarul s-a schimbat. Ok, este un sertar hibrid, așadar va trebui să renunț la unul dintre SIM-uri în favoarea cardului microSD. De asemenea, poziția lui s-a mutat tot pe rama din dreapta, în timp ce pe LG G7 era în partea de sus. Acum, hai să vedem restul telefonului, să vorbim despre sistemul de operare și bineînțeles cum se comportă acest telefon. În stânga vom avea LG G7, telefonul meu pe care l-am de ceva vreme și a fost destul de torturat, aș putea spune. Iar aici este un V40 nou nouț.
Ei bine, am făcut și setările lui V40, am să las G7-le aici pe masă și hai să ne uităm puțin la sistemul de operare. Bineînțeles, cu toții știm că LG-ul nu prea își dă interesul în ceea ce privesc update-urile. Pe G7 în Coreea deja există update-ul oficial la Android Pie, însă pe internet se speculează că ar veni undeva la sfârșitul lunii acesteia și update-ul la Pie. Așadar, hai să punem telefoanele unul lângă celălalt. După cum puteți observa, V40-ul este puțin mai înalt decât G7-le și le-am pus eu aici același wallpaper ca să arate la fel. În ceea ce privește sistemul de operare, suntem blocați la Android Oreo, iar interfața nu este absolut deloc schimbată. A rămas aceeași temă albă și o să vă arăt un truc în cazul în care aveți un LG, cum puteți să-l faceți negru fără temă. Dar până atunci, hai să ne uităm și la restul sistemului de operare. Bineînțeles, aplicațiile au rămas la fel, doar că eu le-am aranjat altfel pe aici și are mai multe aplicații downloadate. Hai să mergem în setări și mergem la Software Info. Avem versiunea de Android 8.1.0 Oreo. Ia să vedem, nu mai avem altă jucărie aici. Ok. Patch-ul de securitate este de pe 1 ianuarie 2019, ceea ce este bine, măcar la capitolul securitate. Hai să mergem în home screen și să vedem cum stăm în AnTuTu Benchmark. 258.549 de puncte, iar în cazul în care vreți să vedeți mai multe detalii, sunt aici afișate pe ecran. Hai să intrăm și în Geekbench 4. 2389 de puncte în single core și 8691 de puncte în multicore. În cazul în care sunteți curioși de testele pentru LG G7, aveți undeva aici link către review-ul de la G7 în momentul în care a apărut. Bineînțeles, avem Snapdragon 845, adică un model înainte de 855, cel care este prezent și pe LG G8, dar momentan nu îl avem în birou, deci nu îi facem review lui G8, dar sper să vină cât de curând. Pe partea de performanță avem 6 GB RAM cu 64 și 128 de GB spațiu de stocare intern. Acesta, versiunea de bază, ca să-i spunem așa, este ceva mai generoasă decât versiunea de bază a lui G7. Modelul pe care eu îl am aici este cel cu 4 GB RAM, nu cu 6. Hai să vorbim puțin despre camere. Aici pe LG V40 avem două camere, cea principală este de 8 megapixel f1.9, iar cea secundară este de 5 megapixel f2.2, spre deosebire de LG G7 care are o singură cameră pe față, este de 8 megapixel f1.9. Hai să ne uităm și pe partea din spate, să ne întoarcem pe amândouă. Pe LG V40 avem camera principală de 12 megapixel f1.5 cu stabilizare optică pe 3 axe. A doua cameră este de 12 megapixel f2.4, este o lentilă telefoto și are zoom optic 2x. Cea de-a treia cameră este de 16 megapixel f1.9. Hai să mergem mai departe, după ce am trecut de specificațiile tehnice, și să pornim aplicația de cameră. Avem o opțiune care se numește Triple Shot și în momentul în care apăs să fac focus, apăs pe butonul de fotografiere și face 3 fotografii, una cu camera wide, una cu camera normală și bineînțeles una cu camera cu zoom optic 3x. În momentul în care intru în galerie, pot apăsa pe acest buton și scrie Preparing Triple Shot Video, adică ți le pune și într-un video, nu neapărat doar că ți le afișează. Și are un efect așa foarte interesant de zoom, doar că nu prea nimerește centrul fotografiei, chiar dacă este centrat pe mijloc. În ceea ce privește fotografierea cu acest telefon, îmi place că au păstrat modul profesional destul de bun, sau mă rog, modul manual, să-i spunem așa, unde avem opțiuni pentru white balance, opțiuni pentru focus și bineînțeles avem focus manual cu opțiunea de peak. Deci în momentul în care, ia să punem cumva să se vadă și pe ecran, în momentul în care facem focus, când este subiectul focusat, marginea acestuia și muchile acestuia se transformă în verde pe ecran. Așadar, ne dăm seama că am făcut focusul corect și nu mai avem
mai mult de atât ce să facem. De asemenea, avem opțiuni și pentru compensația expunerii, ISO și timpul de expunere. Hai să mergem în modul manual pentru video, iar aici iubesc acest telefon. De ce? Chiar dacă și Samsung-ul are opțiunile acestea, îmi place mai mult aplicația lui LG. De ce? Pentru că opțiunile sunt foarte la îndemână în partea de jos a telefonului. Putem să filmăm cu camera normală sau putem să filmăm cu camera wide. Iar aici avem opțiuni pentru sunet, care momentan sunt dezactivate pentru că filmăm în 240 de cadre pe secundă Full HD. Dar avem opțiuni din nou pentru white balance, focus, expunere, ISO și bineînțeles shutter speed. Ei bine, aici putem să vedem diferența între aceste două telefoane. LG G7 poate să filmeze Full HD până la 60 de cadre pe secundă. Să dau asta la o parte, în timp ce LG V40 este în stare să filmeze Full HD până la 240 de cadre pe secundă. Așadar, în cazul în care îți dorești un telefon multimedia, dar îți place să și filmezi, aș zice să mergi pe partea de V40. De ce? Pentru că ai aceste opțiuni. Hai să vedem ce opțiuni mai avem în restul aplicației. Hai să mergem la mod, să-l dăm pe auto. Avem așa Google Lens, modul portret pe care cu toții îl știm și modul cu inteligență artificială pe care nu știu câți dintre voi l-ați folosit, iar în cazul în care l-ați folosit aș vrea să-mi scrieți în secțiunea de comentarii de mai jos. De ce? Pentru că mie personal nu prea îmi plac fotografiile făcute cu acest mod, nu neapărat pe LG, ci pe orice alt telefon cu inteligență artificială. Hai să ne uităm aici ce mai avem. Mai avem Cine Video, mai avem Food, Slow Motion, stickere cu realitate augmentată. Ia să vedem. Uite aici pe masă cum se joacă ei. Pot să-i mut, pot să-i măresc, pot să-i micșorez. Ok, nu mi se pare o funcție neapărat utilă, dar mi se pare o funcție cu care poți să-ți omori timpul sau să te lauzi la prieteni. Ce-mi place mie foarte mult este această opțiune Cine Video și vă voi arăta exact de ce. În momentul în care filmez, să spunem că trag așa un cadru, am aici o opțiune Point Zoom și în momentul în care încadrez subiectul în acest dreptunghi pe care pot să-l mut absolut oriunde, am acest slider care îmi face zoom foarte încet în această zonă a cadrului. Așadar, în cazul în care vrei să te joci și să faci niște filmulețe mai cinematice pe care să le editezi și să le pui mai departe pe YouTube sau pe rețele de socializare, ei bine, telefonul acesta mi se pare aproape perfect pentru acest scop. Iar acum vorbim de camera de selfie. Bineînțeles, modul beauty este activat din start. Nu înțeleg de ce fac asta producătorii de telefoane mobile. Aici avem din nou filtre, dacă ieșisem din ele, urban, vivid, violet și așa mai departe. Sunt o grămadă de filtre care îți vor fi utile în cazul în care editezi pentru Instagram și vrei să postezi. Aici avem stickere, dar ce mi se pare interesant este acest buton. De ce? Pentru că face schimb între cele două camere. Nu se vede extraordinar de wide, dar va face diferența în momentul în care vrei să faci niște selfie-uri cu prietenii tăi. Iar la capitolul sunet, pentru că tot vorbim de multimedia, avem o chestie destul de interesantă pe care o găsim în Essentials HD Audio Recorder. Selectăm modul Custom, mergem aici, mergem în setări și putem înregistra FLAC, WAV sau M4A, 16 bits sau 24 de bits, iar sampling rate până la 192 de kHz. Ceea ce îmi place și mai mult la acest telefon este faptul că poți pune un microfon separat să înregistrezi sunet. De asemenea, avem aceleași opțiuni pe care le-am văzut și în modul video, inclusiv la recorder. Avem două moduri predefinite, cum ar fi concert și modul normal, în care poți folosi telefonul pe post de reportofon. Ei bine, acum că am tot pălăvrăgit aproape 15 minute despre acest telefon, hai să vedem și cum face fotografii. Și
pentru că niciun review nu ar fi complet fără puțin gaming, hai să ne jucăm și PUBG pe LG V40. Oricum, având în vedere că are un Snapdragon 845, nu am alte așteptări de la el decât că jocul ar trebui să se miște impecabil. Bineînțeles, setările au fost automat selectate pe High și după cum putem observa, nu avem niciun pic de lag. Rezoluția este foarte bună, detaliile sunt foarte bune, totuși trebuie să ținem cont că este un joc pe telefon. Dar, în ceea ce privește experiența, este neîntreruptă. Sunt în echipă cu 4 oameni care îi văd că deja se luptă. Tragem linie și în ceea ce privește gamingul pe acest telefon, eu sunt mulțumit, cu mențiunea că undeva în zona aceasta se încinge nu foarte tare, dar în cazul în care te joci vreo oră, o oră jumătate, e bine, nu cred că o să-i facă bine bateriei telefonului. De asemenea, nici să ții telefonul la încărcat și să-l folosești nu este recomandat. E bine, ne apropiem și de finalul videoclipului, iar în cazul în care n-ai avut chef să te uiți la tot videoclipul, aici avem câteva puncte cheie ale lui V40. În comparație cu LG G7 care a ieșit în mai anul trecut, sunt câteva mici diferențe, cum ar fi IPS ecran pe OLED ecran. Ambele ecrane sunt 2K. În ceea ce privește construcția, avem sticlă, față-spate și bineînțeles ramă de aluminiu. Ambele sunt rezistente la apă și sunt compatibile cu standard militar, adică în teorie ai putea să le scapi pe jos, dar nu recomand acest lucru. Pe partea de design, V40 este puțin mat pe spate și ajută la aderență, în timp ce G7 este cât se poate de lucios. De asemenea, mai avem o chestie nouă, interesantă pe LG V40 și este triple shot, adică folosește toate cele 3 camere simultan pentru a face o fotografie. Una normală, una detaliată cu zoom optic 2x și bineînțeles una wide. G7 după un an de zile încă se menține destul de bine. Același lucru pot spune și despre V40, care va dura cel puțin 2 ani de zile până când o să fii nevoit să-l schimbi.